țineți-vă de treabă și țineți-vă cu dinții. Bun, nu m-ați mai văzut de ceva timp pe TikTok, sunt netuns. Ce vreau să zic prin chestia asta? Bă, fraților, să ne înțelegem. Vedeți peisaj frumos, vedeți mașină, vedeți casă. Avem probleme, fiecare om are probleme în viața asta. Eu n-am venit aici să fiu vreun ăsta motivațional, vă zic ce se întâmplă în viața de zi cu zi. Vedeți frumosul pe internet, dar avem și probleme. Cum și eu am probleme personale în ultimul timp, de asta n-am mai postat nimic. Eu vineri trebuie să scot ceva și eu o să scot indiferent că am probleme sau n-am probleme, da? Pentru că la finalul zilei eu trebuie să pun bani pe masă, bani pentru mama mea, bani pentru frații mei, bani pentru casa mea, da? Bani pentru ce iubesc. Și am atâta lume de mă ascultă, mă susține. Nu știți ce se întâmplă în spate, dar voi vreți să vedeți și să ascultați muzică bună, să rezolvă. Vineri o să scot ce trebuie să scot. Și vreau să vă zic o chestie importantă. Indiferent ce o să se întâmple în viața asta. Nu cu mine, zic cu voi, cu tine. Treci printr-o perioadă proastă, frate. Bă, dă-i înainte, că n-ai alta. Cui îi plângi? Îi plângi cui, frate? Stau acum, ok, stau și mă gândesc ca prostul. Bă, ce să fac? N-ai ce să faci, dă-i înainte. Da? Vineri scot Cypher cu 4 piese în spaniolă. Vă mulțumesc pentru toată susținerea pentru piesa cu Puia. Nici n-am mai promovat-o. Nu mi-a ars, am avut nebuniile mele, da? Fratele vostru nu vă face de răs, indiferent. Am slăbit, nu mai mănânc cum trebuie. Vă înțeleg. Sunt neîngrijit. Am ajuns să ridic părul, da? Da? Ha.